Ia puțin apă, mama. Cospan cât are? 2000 de litri de 2 ori pe zi. 2000 de litri erau și Mai pui sering, nu, e ăla de la Norofen. nu, că parcă are linguriță. Trebuia să-l pregătești și pe ăla. Ia, mami, terțe. Gata. Hai că bem apă mai târziu. Ia. Ia ce dă mami, buni, buni. Așa, înghite, mama. Înghite. Acum să-ți dau o linguriță de siropel, de tuse. Asta are cam 2,5. Ei, dau una de asta. Opa! Haide că-ți dă mami buni. Ha. E început să arzi, mama? Ce are febră? Ca și aici și ea stă lângă calorifer și îmbrăcată zici că pleacă afară. Nu, mi-am dat Panadol. Cheaunelul? Nu mai pot. Nu, se închide aici. Dacă pui acum pe pernă, buf.